Succesul și profitabilitatea unei ferme de vaci sunt sinonime cu managementul inteligent al fermei. În acest domeniu, Afimilk sunt primii și cei mai buni din lume. Afimilk este cea mai renumită firmă în sisteme de management integrat al fermelor de vaci și a componentelor electronice pentru depistarea cantităților de lapte și stărilor fiziologice a animalelor. E o firmă cu o vechime de peste 30 de ani. E prima firmă din lume care a făcut măsurarea cantității de lapte în sistem electronic. Prima firmă care a dezvoltat un software pentru gestiunea fermei și prima firmă din lume care a făcut monitorizarea activității vacilor cu un chip montat la piciorul animalelor, numit pedometru. În România, compania izraeliană este reprezentată de Afi Banat, care este, din 2004, reprezentant oficial și distribuitor exclusiv al instalațiilor de mulți și al sistemelor de gestiune computerizată a fermei dezvoltate de Afimilk. Noi suntem dealerii acestei firme de 8 ani de zile în România. Am montat circa 60 de sisteme complete pe instalațiile de mulți în țară. Sunt trei tipuri principale de configurare a instalațiilor de mulți. Cele mai clasice în tip brăduleț, la diferite unghiuri de poziționare a animalelor. Cele în tip brăduleț se folosesc în principal pentru fermele mici sau, mă rog, de dimensiuni medii. Sunt instalațiile de tip paralel ca și aceasta pentru fermele de productivitate mare și rotolactoarele pentru ferme de foarte mare productivitate. Cea mai nouă și mai modernă instalație de mulți realizată de către Afi Banat în România este cea din ferma de vaci de lapte Agromec Periam din județul Timiș. Instalația de mulți este proiectată pentru o capacitate de 500 de vaci pentru două sesiuni de mulți zilnice. În instalația în care suntem acum este o instalație de tip paralel, heavy duty, pe o structură zincată cu 70% din ea din inox. Instalația este produsă în mare parte în România, după proiecte din Israel, cu toată partea de electronică și de software adusă din Israel și multe alte componente din alte părți, gen Belgia, Germania, Italia și toată asamblată în România. Instalația este dotată cu sistemul full management de ultimă generație Afimilk, identificarea individuală pe fiecare post de mulți, sistem de cântărire și de sortare a animalelor. Instalația de mulți este baza cu sistemul integrat de management și îți oferă, mă rog, toți parametrii și informațiile preluate de pe postul de mulți, cât și alte terminale, cum ar fi poarta de sortare și cântarul pentru animale. Terminale care ajută fermierul în a selecta vacile cu probleme mult mai ușor decât a le căuta prin graj printre celelalte vaci. Iar cântarul ajută fermierul în a observa greutatea animalului și fluctuațiile acesteia. În momentul când o vacă are probleme de sănătate, ea automat îi scade în greutate datorită faptului că nu mănâncă și așa mai departe. Instalația de mulți, cum am spus, de tip paralel cu rapid exit, adică cu ieșire rapidă a animalelor din standul de mulți. Accesul animalelor se face foarte ușor, cu o poartă foarte largă, ele fiind separate pe fiecare post de mulți prin niște porți de indexare. În același timp, pe fiecare post de mulți, ele sunt identificate individual pe postul pe care vor fi mulse, ci nu la intrarea în instalația de mulți. Sistemul integrat de management al fermei Afimilk are ca element central cel mai complet software de gestiune din lume pentru fermele de lapte și managementul cirezii, numit AfiFarm. Programul colectează date despre fiecare animal de la pedometrele atașate la picioarele acestora, de la postul de mulți, de la cântar, precum și de la toate celelalte terminale din fermă. Procesează apoi și furnizează în timp real informațiile esențiale ce reflectă schimbările fiecarei vaci, fiecarei grupe sau întregii cirezi.
Calculatorul adună informații de peste tot și în același timp și trimite informații în toate terminalele. Dispozitivele AFI Light montate pe fiecare post de muls colectează și afișează în timpul mulsului o serie de date referitoare la cantitatea și conductivitatea laptelui muls. Ca și parte de monitorizare, pe lângă partea de identificare a vacilor pe fiecare post de muls, este partea de măsurare lapte și trimiterea datelor spre calculator, AFI Light-urile, care monitorizează atât cantitatea de lapte cât și conductivitatea laptelui, parametrul prin care se poate determina starea de sănătate a vacii pe uger. Adică dacă vaca poate fi depistată într-o stare a mamitei subclinică, ci nu clinică, de ceea ce e mult mai ușor de tratat. Afilaiturile sunt în legătură permanentă cu computerul fermei și în ele pot fi accesate în orice moment informații despre vaca de pe postul respectiv de muls. Atât zile în lactație, cantitate de lapte precedentă și alte, să spun, probleme pe care fermierul le consideră și le consemnează în program, ele apar sub o formă de cod în aceste display-uri. Opțional, pe fiecare post de muls poate fi montat și dispozitivul AFI Lab, care analizează și oferă în timp real informații referitoare la grăsimea, proteina, lactoza, urea și celulele somatice din lapte. Pedometrul AFI Milk, atașat la piciorul fiecărui animal, este cel mai important instrument în detectarea căldurilor și transmiterea alertelor pentru fătare și are o siguranță de 99%. Pedometrul îți oferă activitatea sau numărul de pași efectiv a animalului, timpii de odihnă a animalului, numărul de așezări, de câte ori s-a așezat animalul pe patul de odihnă, media timpului cât a stat animalul așezat la fiecare așezare, cât a stat culcat la fiecare așezare. Toate aceste date sunt preluate în momentul în care vaca intră în instalație și se așează în postul de muls, iar informațiile împreună cu cele de preluate de display legate de producția de lapte, conductivitate, timp de muls, și multe alte informații, sunt trimise spre calculator în momentul în care acestea părăsesc instalația. Spre deosebire de alte sisteme de detectare a căldurilor la animale concurente, prin informațiile, pe parametri pe care îi oferă de activitate și de odihnă a animalului, determină într-o proporție de 99% cu siguranță dacă animalul este în călduri sau nu. Spre deosebire de primele sisteme de detectare a căldurilor electronice la animale, cele atașate la gât, care au un randament de 85% până, să zicem, până în 90%, sistemele la picior au un randament de peste 90%, iar acesta care monitorizează acești parametri, prin confruntarea celor doi parametri, siguranța depistării animalului în călduri este de 99%. Pedometrele de identificare a vacilor, pe lângă funcția de monitorizare a activității animalului, are și funcția de monitorizare a confortului animalului și a odihnei, propriu-zise. Atât odihna, cât și ridicările, culcările, așezările pe patul de odihnă. Prin toate acești parametri analizați, managerul, fermierul poate determina foarte ușor starea de sănătate a animalelor, atât probleme de picioare, timpul optim de însămânțare, cât și alte probleme medicale.
Sistemul de management AFI Farm generează rapoarte și liste de lucru pentru a prezenta o imagine exactă a animalelor din ferma de lapte în orice moment și pentru a ajuta pe fermier în luarea deciziilor manageriale, atât pe termen scurt, cât și pe termen lung. Cu AFI Farm, fermierul are date complete referitoare la producția de lapte pe sesiuni, zile sau perioade mai îndelungate, la sănătatea și fertilitatea fiecărui animal, care permit planificarea producției de lapte din fermă, ameliorarea efectivelor, monitorizarea sănătății acestora și sortarea automată a vacilor pentru tratament sau însămânțare. După ce animalele părăsesc instalația, ele se îndreaptă spre grajd, pe niște culoare special amenajate, trec prin sistemul de sortare, sistem care le sortare și cântărire în același timp, sistemul le identifică în parte pe fiecare, iar dacă vaca respectivă are vreo comandă din partea fermierului de a fi sortată pentru un anumit tratament sau o anumită verificare, sau mai mult de atâta, dacă programul în sine o depistează acel animal ca fiind în călduri, îl selectează automat, scoțând animalul într-un padoc separat, în care medicul de fermă poate urmări raportul pentru ce a fost ea selectată în acel padoc și a interveni asupra ei în funcție de necesitate. Însămânțare, tratament, probleme de picioare și așa mai departe. Ca și sistem, la ora actuală, asta e un lucru important din punctul meu de vedere, foarte puțin mai contează genul de instalație de mulți pe care l-ai, mă rog, ce tip de pompă de vacuum ai, ce tip de pulsator ai, sunt irelevante spre deosebire de sistemul de management care aduce efectiv beneficiu fermierului. Prin el, un fermier își ușurează extraordinar de mult munca și are în orice moment informații despre orice vacă din ferma lui. Programul de gestiune AFI Farm este ușor de utilizat și poate fi personalizat pentru managerul firmei, medicul veterinar, contabilul firmei, fără a fi nevoie ca tot personalul să învețe să opereze întregul program. Nu este necesar un operator la calculator, nu este necesar să ai studii de specialitate pentru a opera pe calculator. Programul este foarte simplu, îți arată printr-un simplu click orice raport îți dorești, orice date îți dorești despre fiecare animal. Programul AFI Farm este atât de bun încât în Statele Unite ale Americii, de exemplu, este utilizat și de firme concurente producătoare de instalații de mulți. În România, raportul calitate-preț este cel mai bun de pe piață în acest moment, susține reprezentantul AFI Banat. Unele firme concurente cu noi, de exemplu în America, îl folosesc doar sistemul acesta de management și de control al producției de lapte de la Afimilk din Israel. Cu toate că și ei au sistemul lor propriu, dar datorită experienței pe care o au în spate cei de la Afimilk, datorită softului foarte dezvoltat, în alte părți ale continentului, firmele cumpără partea electronică și de management de la Afimilk pentru instalațiile de mulți. Pe lângă programul de gestiune AFI Farm, AFI Milk aduce și o serie de îmbunătățiri în structura și componentele instalațiilor de mulți. Astfel, sistemul de colectare a laptelui spre tancul de răcire permite ca în orice moment mulsul să se poată realiza doar pe o parte a instalației. De asemenea, porțile de ieșire pot fi poziționate în funcție de talia animalelor, iar tabla de protecție este prevăzută cu un canal de colectare a dejecțiilor, care se spală automat la deschiderea porților de ieșire. Alte componente ce diferențiază față de instalațiile concurente sunt, de exemplu, această cutie din inox, care protejează practic toate circuitele electrice și tot sistemul de electric și electronic îl protejează de apă și de mizerie. Este pompa de vacuum, care pe sistem de pompă cu lobi, ceea ce nu necesită ulei, practic o pompă ecologică, în primul și în primul rând. În al doilea rând, mentenanța pompei se face la intervale foarte mari. Partea de control al pompei de vacuum prin convertizor reduce consumul de curent al instalației cu
peste 50%. De ce este necesară o astfel de investiție, o spune chiar proprietarul fermei. Era necesară investiția din cauza că din 2014 nu se mai poate preda lapte dacă nu respect normele europene în privința germenilor și celulelor somatice. Și în al doilea rând era necesară, deoarece eram foarte mult penalizați la prețul laptelui, deoarece la vechea fermă, unde am funcționat până acum, n-am putut face lapte de calitate. Asta e în principal și în al doilea rând sănătatea animalelor. Investiția sperăm să o amortizăm în 3-4 ani, depinde și de numărul animalelor. Sala este proiectată pentru un număr mai mare de animale, în jur de 400-500 de animale. Noi în momentul de față mulgem doar 200. Ce a câștigat cu AFI Milk? Lapte de calitate și un preț mai bun, dar și reducerea timpului de muls și a numărului de angajați din fermă. Unul din principalele câștiguri poți că monitoriza cantitățile de lapte, sănătatea vacii. Sistemul de la AFI-Chim îți identifică vacile care sunt în călduri, care sunt suspecte de avort. Inițial, depistarea căldurilor se făcea de către un om în fermă și uneori omul nu-l găseai să fie de încredere. S-a mai redus din personal, doar ce acum se face mai mult mecanizat. La ferma unde am funcționat până acum era multă muncă manuală, la scos gunoi, la cărat lapte, la muls. Acum scosul gunoiului se face mecanizat, curajarea se face mecanizat cu remorcă tehnologică. Înainte funcționam cu 6 mulgători și acum funcționăm doar cu doi oameni care mulg și unul de schimb. Inițial dura 4 ore și acum am redus la 2 ore. O astfel de instalație de tip heavy duty poate fi exploatată 20 de ani cu siguranță, o medie de viață ar fi undeva între 10 și 15 ani. Ea, putându-se face un upgrade pe viitor, când vor apărea și alte componente electronice mult mai performante. Pedometrele la animale au la fel o medie de viață de 7-8 ani, ajungând chiar și la 10 ani. Nu se pot pierde de pe picior datorită sistemului de prindere. Sunt foarte rezistente la șocuri, sunt turnate în rășină, de aceea poate să stea, să aibă contact cu apa și cu umezeala, că nu se întâmplă absolut nimic la ele. Dar sunt de unică folosință în sensul că nu pot fi reparate sau schimbată bateria la ele.